Salutare, dragi prieteni, cu voi este Moldoveanul și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Made in 2 Happiness. Și după cum ați văzut deja din titlul acestui episod, astăzi vom crea o breaslă. Voi crea o breaslă pe serverul Made in 2 Happiness. Am găsit și un nume fain pentru această breaslă, în curând îl veți vedea. Pot să zic că este un nume obișnuit pe engleză, da, cu subînțeles tot obișnuit. Deci, da, am mai avut bresle, adică am fost liderul breslei mele pe mai multe servere, pentru o chestie numai. Din considerentul că îmi plăcea cum arăta calul militar pe cele servere când erai lider la breaslă. După cum vedeți acum, nu sunt membru al unei bresle și calul meu este de culoare albă. Când nu sunt membru, da, calul va fi de culoare maro, dar când va fi liderul acelei bresle, de exemplu, calul va fi de culoare maro închis spre negru, cred ceva de genul, și plus va fi schimbată textura la armura de pe cal, va fi ceva mai fain. Și numai din această chestie mi-am schimbat, îmi făceam breasle pe servere. Țin minte că am mai dat un UR, dar nu știam atunci cum să fac itemele și aveam vreo 10, am dat un 10 la 10, cred că un UR, și am câștigat. Să nici nu l-am dus până la sfârșit, nu mai țin minte. A fost primul UR și ultimul până acum, da? Primul UR și ultimul fiind eu, lider cu unei bresle, până în acest moment, deoarece acum vom înființa o nouă breaslă pe serverul Made in 2 Happiness și cred că va crește. Vom vedea. Deci, hai să înființăm. Pentru a înființa o breaslă ai nevoie de nivelul 50, 10 milioane de yen. Crezi că îndeplinești toate condițiile? Da, desigur. Numele breslei, deci numele va fi Hard Working. Așa, un nume mai fain. Breasla Hard Working a fost creată cu succes. Ura! Da. Așa. Deci, avem aici așa o imagine faină, un cerc. Nu știu dacă pot fi adăugate imagini de pe net, adică să le descarc și le pun în folderul cu imagini pentru bracelet sau ceva genul, țin minte că făceam așa și pot schimba imaginea. Trebuie să aibă o mărime oarecare, 25 pe 25, cred că, nu știu, nu mai țin minte. Deci numărul de membru 1 din 32, da, și încă ceva. Am creat breasla, eu sunt liderul, dar voi pune și sublider și da, diferite chestii și da, voi pune pe cineva, adică vedem noi pe parcurs, cineva de încredere și cineva care se pricepe în toate chestiile cu breasle, deoarece eu știu numai cum să o creez, știu cum să fac nivel la breaslă, declară război, adică nu știu chestia cum se declară război, dar pot să las un mesaj, pot să adaug membri, să-i pun diferite grade, dar treaba cu skill-urile, cu nu știu cum să le așez, adică da, îmi trebuie un sublider, un ajutor care se pricepe, chiar se pricepe bine în treaba cu breasla. Eu sunt 0. Deci, și după cum ați văzut, eu înainte să filmez, am dus în Liho să cresc puțin și am făcut 95%. M-am gândit, bă, trebuie să filmez cum înființez o breaslă. Am crescut până la 99%. Și am venit, am început să filmez și acum vom băga toată experiența care o avem. Deci avem, da, multișoară, 99% de la nivelul 101 spre 102. O vom pune chiar aici în breaslă, vedem câte nivele facem.
Așa, am făcut, 17 nivele. Fain. Cred că nivelul maxim este, dacă nu mă greșesc, e nivelul 20 maxim. Chiar îmi place. 17 nivele dintr-un... Da. Da, cred că astă seară o voi crește până la... Da, aici nu fac nimic. După cum am zis, cine se pricepe chiar foarte bine în chestiile cu breasla, lăsați un comentariu, nu știu, vedem, noi vorbim, discutăm, comunicăm și vedem ce facem. 70, da, mă duc acum și eu cresc până la 20. Cred că cu asta și mă voi ocupa acum. Dar mai întâi am dorit să... Cât am crescut, am făcut rost de 34 de Piece of Crystal, pe care le-am farmat. Și am dorit să iau niște pergamente să plusăm rapid scuturile noastre. Așa, toate la plus 1 merg. Așa. Plus 2. A ieșuat la plus 2. Mamă. Chiar la plus 2 să ieșuiți. Așa. Măcar bine că la plus 1 e 100% șansa de îmbunătățire. Iar ăsta eșuiază. Ce ăsta a ieșit? În 30 nu știu câte aveam, tot cred că 34, am rămas cu 24 și am născut plus 2, plus 1 și plus 1. Fine, ce pot să zic? Hai să-l pusem pe ăsta, cât încape. Și merge deja cu 2 Piece of Crystal, de la plus 4 până la plus 9 îl dăm cu metale. Iar am ieșit, da, ce, doamne, ieșurează atâta. Plus 3, cred că, da, a intrat. Și plus 4, nu, ăsta tot e plus 2. Ăsta e plus 2, plus 3 a reușit. Plus 4 ăsta cred că va reuși. Nu. Oh, man. Hai că-i dăm la ăsta. Așa, plus 5. Da, eșuiază foarte și foarte frumos. Ce pot să zic? Hai că am 2 plus 5, le facem plus 6. Așa, și pe ăsta la plus 6 cred că îl dăm. Va merge, e sigur. Așa. Avem 4 Piece of Crystal, putem să dăm unul la plus 7, dar nu doresc. L-am scutul Epic Tigru, care e anti-ninja, e plus 2. Și hai să plusăm pe dumnealui puțin. E scut, e dumnealui. Așa. Plus 4. Și dacă reușește la plus 5, nu. Da. Dacă reușea la plus 5, o făceam plus 5, nu mai avem nici Piece of Crystal. Așa nu l-am făcut nici plus 5 și Piece of Crystal mi s-a terminat. Ok, deci hai să mergem în Liho. Stai, ce fac? Regatul albastru. Aici nu e Nea Vasile. Mergem în map 1, regatul nostru, regatul albastru. Și vedem ce... Așa. Uite că s-a încărcat. Și hai să-i dăm unde ești. Unde ești, Nea Vasile? Unde ești? Liho. Unde ești sigur? Continuă și semnez. Am semnat contractul cu Nea Vasile să mă teleportez în Liho. Da, deci nu voi bate mult, voi bate așa, cred că 3 nivele îl fac dintr-o... Bă, ce? Serios? E bug ceva sau mie mi se pare? Adică experiența pentru breaslă wow, man. Adică cred că eu nu înțeleg serios.
Nu contează cât experiență ai, da? Așa, uite că am făcut și nivelul. Dar cred că nu e bug. Adică, da, nu cred să fie bug. Voi întreba de CMS sau de altcineva, vreun lider de breaslă, dacă poți băga experiențe să bagi nivelul în breaslă dacă ai experiență 0. Adică cred că e infinită experiența pentru breaslă. Chiar nu știu. Bă, este gargoile. Să-l batem puțin. Da, uite-l aici. Da, cred că îl vom bate puțin pe gargoile. Și încheiem cu acest episod minunat. Să vărâm tot ce avem aici. Așa, ăsta. Vărâm și petul și hai să-i dăm cu... Băgăm și turbanul. Ne-am transformat și hai să-l batem pe gargoile. Dăm 13k. Bă, da. Am rămas cu fildeșul pe mine. Cred că nu-l vom bate. Nu, că sunt transformat. Bă, chiar îl batem pe gargoile cu fildeșul? Hai că-l batem. Eu cred în tine. Îl batem. Stai să-mi scot din el anti-experiență. 13% mai are. Băi, îmi dă 2 skill-uri la rând și smart și nu mai dă de să-l bat. Da, bă, ce ziceam? Hai că de data asta nu mai procedem așa. Am vărât fildeșul și dăm deja cu skill-urile, cu magiile, da. Hai că are 0%, e mort. Așa, am făcut și level up și nu mi-a picat nimic. Da, fain. Ok. Deci, atât cu acest episod. Dați un like, un subscribe, abonați-vă dacă nu sunteți abonat și lăsați un comentariu, după cum am zis, cei care se descurcă bine cu breasla, cei care pot să o conducă, să mă ajute să o conduc sau, adică nu știu, să mă învețe cât de cât ce și cum bag magiile de breaslă sau ce să alea skill-uri, nu mai știu eu, skill-uri, da. Voi privi și un ghid ceva pe net, dar da. Da, și cine dorește să intre în breaslă, scrieți-mi în joacă sau lăsați un comentariu, nickname-ul și vă adaug când văd că sunteți online. Da. Cam atât cu acest episod. Deci, ați lăsat un comentariu, e bun. Toate cele bune.